Salut și bine te-am găsit la următorul tutorial din cursul de web development pentru începători. Din moment ce nu te-a plictisit cursul de ieri și ai intrat și azi să urmărești următorul episod, atunci te invit să intri pe academia.tecrum.ro pentru a achiziționa cursul în întregime, ca să înveți cum să faci site-uri rapid și ușor. Ăsta e ultimul clip din curs pe care îl postez public. Deci dacă vrei să le vezi pe următoarele și dacă vrei să prinzi reducerea de lansare, atunci intră chiar acum și cumpără cursul. Anyway, hai să continuăm de unde am rămas ieri. Acum că ți-am arătat care sunt elementele cu care putem construi o pagină web folosind WordPress și Elementor, hai să construim o pagină care să fie mișto. Astăzi vom face pagina de portofoliu, în care vom pune cele 3 site-uri pe care le vom construi în interiorul cursului și cu ajutorul căreia ne vom putea promova potențialilor clienți sau chiar mie pentru internship-ul de care ziceam. Asta dacă faci parte din cursanții Academiei. În descrierea acestui clip găsești linkul de download al template-ului pe care l-am pregătit pentru tine. Acest template este gratuit și poți să-l utilizezi cum vrei tu. Cu ajutorul lui vom crea această pagină minunată de portofoliu. Ia uite! Nu că e mișto? Dar înainte de a ajunge la ea, mai avem puțin de muncit. Pentru că intenționat am lăsat niște lucruri neterminate. Hai să începem prin a instala template-ul. Din panoul de control, pentru a instala șablonul practic, template în română aparent se traduce ca și șablon, da? Trebuie doar să dăm click pe șabloane în partea stângă. Vedem că aici nu avem, bineînțeles, niciun șablon salvat, așa că vrem să nu să adăugăm unul nou, ci să importăm un șablon. Da? Aici putem să-i dăm pe Choose File sau putem folosi direct de aici, să-i dăm drag and drop, vedeți, pagină Tecrum portofoliu. Da? Frumos și dăm importă acum. Așteptăm câteva secunde să se importe. Dacă nu merge din prima, mai apăsați o dată. Uite, cum a mers din prima. Da, avem două pagini la fel, deci am apăsat 2 ori, deci o să șterg una. Bun, se pare că a fost instalată. Da? Puteți să vă uitați cum arată, dar nu o să vă arăt neapărat acum, ci o să mergem să creăm, bineînțeles, următoarea pagină. Aici, bineînțeles, am putea crea o pagină nouă, cum o să facem și noi acum, sau am putea direct să edităm pagina de acasă, pe care am făcut-o ieri și în care practic nu este nimic, dar o să lăsăm pagina de acasă în pace și o să adăugăm pagină de aici de sus pentru a exersa practic cum să creăm o pagină. Nu? Punem titlu, portofoliu, da? Iar apoi la Content Layout avem de făcut 3 schimbări, da? Deci în partea de jos de aici, de la Ocean WP Settings. Avem de făcut 3 schimbări. Prima dintre ele este Content Layout 100% Full Width. A doua este exact unde am rămas cu mouse-ul, să dăm Disable la Padding. Iar a treia este să dăm Disable la titlu. Da? 3 chestii mari și late. Apoi apăsăm de 2 ori pe publică și bum, pagina este live. Urmează să edităm cu Elementor și 3 secunde așteptăm până se încarcă prietenul nostru Elementor. Da, da, da. De aici situația este foarte simplă. Avem adăugare șablon. Frumos, mergem la șabloanele mele. Apropo, astea sunt șabloane gratuite de la Elementor, astea fără Pro, pe care voi le puteți folosi. Aveți șabloane sau blocuri. Da? Din nou, multe dintre ele sunt cu Pro, dar găsiți și șabloane gratuite dacă căutați. Dar la șabloanele mele avem pagina de portofoliu, cea pe care trebuie să o inserăm și nu vrem să importăm setările documentului. Pentru că noi am făcut setările bine, sunt aceleași setări, dar în general nu vreți să importați setările documentului. Și wow, deja s-a importat. Vedeți? Dacă dăm un scroll prin ea, observăm că toate blocurile de care avem nevoie sunt aici, cu tot, cu animații, cu tot ce vreți voi.
Și eu zic că este o pagină destul de completă pentru a ne afișa site-urile pe care le avem și să ne punem eventual să spunem ceea ce facem și să ne punem datele de contact. Da? După cum ziceam, intenționat am lăsat niște lucruri mai anapoda ca noi să le fixăm. Da? Ca noi să le fixăm să fie treaba bună. Nu? Ca să facem noi ceva. Nu vă dau template-ul tot, poftim, luați, jucați-vă. Deși vi l-am dat așa, poftim, luați, jucați-vă. Dar nu cu culorile astea, nu cu textele astea. Anyway, de-aia l-am și lăsat fără mock-up-uri, că aici să vă puneți pozele voastre cu site-urile voastre pe care le-ați făcut și așa mai departe. Vom discuta pe parcurs. Haideți să actualizăm în primul rând, ca să salvăm toată măgăoaia asta în primul rând și odată ce s-a actualizat putem să ne apucăm să edităm, da? Vedem, avem aici un background super mișto și sus scrie salutare, de exemplu, cum zic eu la începutul videoului, nu? Zic salut! Edităm frumos, edităm titlul de aici, asta e un titlu foarte drăguț. Putem să punem ce culoare vrem noi la text, să punem ce titlu vrem noi, Sur Sans Pro, de exemplu, sună ok, dar o să punem Montserrat, da? Doar ca test, ca să vă arăt că se poate. Și sus avem două dividere, wavy, putem selecta ce vrem noi, dar mie personal astea wavy îmi plac destul de tare, deci o să-l punem wavy de 220, de exemplu. Și altă șmecherie, copiem aici și dăm plasează stilul și bum, s-a făcut și asta la instant. Salut! Da? Și aici la titlul site-ului vom pune numele nostru, nu? Salut, să spunem Techroom, nu? Ceva de genul. Și ca să sune mai bine aici, punem salut! Eu sunt Techroom, nu? Aici e un text de bază, lore ipsum, din nou putem schimba chestiile astea cum vreți voi, punem ce tipografii vreți voi, eu zic că asta e destul de ok. Și la lore ipsum punem, nu știu, salut, eu sunt Techroom și mă ocup cu web development-ul, ceva gen, nu știu. Să spunem că ceva de genul, da? Poți să scrii aici, ce vrei tu, nu o să mă chinui prea mult acum, nu o să mă chinui talentul la gândit, dar practic aici poți scrie ce vrei tu. Ar trebui să scrie o prezentare despre tine, despre produsele pe care le vinzi, bla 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 bla, pui ce texte vrei tu, da? Putem, bineînțeles, să dăm duplicat în cazul în care vrem să mai băgăm un text, da? Facem duplicat, salut, eu sunt Techroom și mă ocup cu web development-ul. Hai să îți prezint câteva din proiectele mele. Nu? Mele. Hai să prezint câteva din proiectele mele. Ceva de genul. Ați văzut? Foarte simplu. Am făcut-o pe unul după care am dat duplicat. Aici la vezi o să punem vezi proiecte. Și ați văzut că atunci când am apăsat pe vezi, m-a dus deja mai jos. M-a dus mai jos pentru că la legătură, în loc de link, să pun un link către altceva, am pus un hashtag start. Acest hashtag start duce către ancora asta de aici. Vedeți? Deci este o ancoră și se numește, ID-ul ei este start. Da? Deci când mă duc aici și apăs pe start, îmi dă un pic scroll în jos. Da? Linkul respectiv ar putea să ducă către o altă pagină, dar ținând cont că noi avem o singură pagină, linkul acesta cu vezi proiecte o să ducă în jos. Oricum, ancora asta de tag este foarte mișto. Se folosește foarte mult și o să vă fie foarte folositoare. Aici observăm că avem niște poze, da? Deci o să facem 3 site-uri la curs, poate 4, da? Poate 4 eventual. O să facem un site pentru o cabană, slash pensiune, un site pentru un salon barbershop, gen un salon de înfrumusețare masculin și un site pentru o cafenea. Eventual o să mai facem un site pentru un restaurant, tot ca exercițiu, dar la site-ul pentru restaurant o să vă arăt mai mult niște chestii și o să îl faceți mai mult voi. O să vă arăt niște chestii mișto ca să încununăm toată treaba bună și o să-l faceți mai mult voi ca și test. Da? Nu o să
să vedem cum vă descurcați, dacă numai vă dau câteva indicații și nu vă țin de mână. De altfel voi face și la internship, adică la internship o să lucrăm un pic împreună, după care scopul ar fi să văd ce puteți și voi. Deci, practic, o să vă dau niște indicații referitoare la 1, 2 sau 3 site-uri, cine știe. Depinde în cât timp ne vedem, cât timp o să avem și să văd cum o să lucrați voi cu puterea voastră creativă. Dar hai să începem în primul rând prin a schimba aceste mock-up-uri. Da? Aceste mock-up-uri le schimbăm foarte simplu, dăm click pe ele și alegem de aici. Vedem, deja s-au încărcat și fișierele pe care le avem noi aici. Dar de aici o să punem, vedem, avem 2 cat, artizan, popasul căprioarelor și cam atât. Da? Era mai mișto dacă le dădeam așa. Luăm astea 3 de aici frumos și prima am spus că începem cu pensiunea. După cum știți, pe oriunde sunt pensiuni, în România turismul e în floare, așa că toate pensiunile au nevoie de un site sau dacă nu știu că au nevoie, ar trebui să-i convingeți voi că au nevoie și mai multe informații despre asta găsiți în e-book. Linkul este în descriere. Da, asta o să numim, de exemplu, aici punem website cabană pensiune și aici o să punem numele ceva brand, nu știu, asta de exemplu se cheamă Popasul Căprioarelor cu C mare. Și în loc să punem cu C mare, fiți atenți, deci în loc să ne chinuim noi să punem cu C mare, o să ne ducem la tipografice și la stil, la decorare, pardon. La transformare o să punem scrie nu. O să ne ducem la tipografice și de aici de la transformare vom alege nu cu majuscule, pardon, scrie cu majuscule, da? Deci ca primele litere să fie cu majuscule. Aici ar trebui să scriem noi un text despre am făcut un site pentru pensiunea bla bla bla, am făcut aia și dați click pe vezi site-ul. Da, pe vezi site-ul aici o să puneți legătura de la linkul respectiv. Momentan nu o să pun legătura, dar vă puteți voi imagina cum arată site-ul. De fapt știți ce? Uitați, o să pun legătura de la Popasul Căprioarelor de aici. Da? Deci e site-ul mare, nu e site-ul pe care l-am făcut la curs, pentru că ăla este un pic confidențial doar pentru cei de la curs. Nu vreau neapărat să vă dau un sneak peek, dar în mare parte cam așa va arăta. Vedeți, e o pensiune foarte drăguță, o cabană super mișto de la Poalele Bucovinei, din zona noastră. Punem frumos linkul aici, super mișto. Vedeți, are pagini despre noi, camere, spa, galerie, aia și sună acum, da? Pam! Și actualizăm. Pentru că trebuie să actualizăm destul de des. E un exercițiu foarte bun, știți, să-l vezi destul de des. Am observat aici că când dau hover pe deasupra, mi se pune o altă culoare decât cea pe care eu am în paleta asta de culori. Să o schimbăm acum sau să o schimbăm mai îndată? Haideți să o schimbăm acum, pentru că observăm că culoarea asta practic se pune la toate și vă arăt o șustă prin care o să le schimbăm la toate. Dar, de fapt, mai bine m-am gândit acum o secundă, o să schimbăm mai târziu culorile. Haideți să schimbăm în primul rând conținutul și după care culorile. Da? Vedem, treaba asta e super mișto. Pentru a muta la stânga, dacă mergeți în avansat, vedeți că la stânga e cu minus 48. Da? Putem să punem la stânga, de exemplu, minus 60 cu minus, ca să se ducă, pentru că limita este aici. Deci limita secțiunii coloanei, pardon, este aici, unde e P, unde e U, unde e W ăsta, da? Ca să o punem mai la stânga, o punem cu minus. Deci putem să o punem cu minus 6 e așa, cu minus 60 e așa. Da? Deci o să le punem cu minus. Da? Iar aici, vezi, site-ul, scrieți textul cum vreți voi. Pentru al doilea, bineînțeles, vom pune salonul de înfrumusețare, pentru că sunt saloane de înfrumusețare în toate orașele și ar trebui să fie cât mai multe saloane de înfrumusețare. Sunt saloane de înfrumusețare în toate orașele și
vedem că avem și noi, sigur puteți să vă găsiți clienți de la salon din frumusețare. Aici site X punem site barbershop /salon în frumusețare. Ceva de genul, da? Aici ceva firmă se cheamă 2 Cat Salon. Vedem textul, numiți exact ce ați făcut voi așa. Am o extensie pentru Chrome în care când dau hover pe o imagine mi-o face. Se cheamă Hover Zoom Plus în cazul în care vă interesează așa ceva. Dar observați că culoarea paginii respective este diferită decât cea pe care o avem noi aici. Și asta cel mai probabil pentru că peste imagine este un filtru CSS. După cum puteți vedea și aici, peste imagine este pus un filtru CSS de nuanță. Da? Nuanța era dată până aici la maxim. Deci noi o să-l scoatem. Ați văzut, am apăsat aici PAM pe scos și am scos filtrul CSS ca să fie culorile adevărate. Și același filtru CSS este și aici. Deci dacă o să-i dăm... nu vrem să facem asta pentru că o să schimbe altceva. Putem să scoatem filtrul ăsta CSS, bam, și arată mai normal, mai cum ar trebui să arate, pentru că într-adevăr aceste imagini vrem să le arătăm în adevărata lor splendoare, nu? Așa ar trebui. Iar la firmă Z, dacă intrăm aici frumos, avem de pus Artizan. Artizan Cafe, care este tot o cafenea, e plin de cafenele prin toate orașele astea, se deschid, se închid, tot apar. Deci e mișto să facem site-ul pentru, adică e la îndemână să facem site-ul pentru cafenea, că sunt multe. Tot pentru o cafenea a fost și primul site pe care l-am făcut eu când m-am întors în România. Deci sigur e ok și să faci un site pentru început. Crede-mă, been there, done that. Firma Z se cheamă Artizan Cafe. Aici website șmecherie, cum vreți voi să spuneți, website cafenea. Website cafenea, puneți voi niște text și la vezi site-ul o să puneți site-ul. Nu mai pun cu texte, dar practic da, vedeți voi site-ul. Apropo, ca să fiu 100% honest, cafeneaua asta s-a închis între timp, deci nu i-a mers prea bine conceptul. Mă rog, de fapt era mai mult de patron. Patronul avea niște probleme cu alcoolul. Mă rog, de fapt era vorba de patron. Patronul avea niște probleme și... Da, a fost nevoie să închidă cafeneaua. Dar anyway, astea sunt detalii, nu merită discutate, cum ziceau ăștia la fără zahăr. Vedeți, aici este o umbră care nu prea îmi place și haideți să o schimbăm, să o mutăm mai în altă parte să vedem. Dacă mergem frumos la stil, la imagine, vedem în partea de jos că avem o umbră casetă. Da? Umbră casetă care e pusă pe mai multe axe, pentru că avem umbră și sus, și jos, și stânga și dreapta. Dar orizontală e linia asta, vedem că se duce mai așa, sau noi vrem de fapt să meargă mai așa, pentru că vrem partea asta la întâi, să nu ne apară neapărat aici. Și pe partea de jos, vertical, așa, numai un pic, sau lasă tot la 22. Am vrea la 22 aici și aici la minus 2. Dar o să scoatem 229. Eu zic că e super ok. Aici tot în dreapta și aici nici măcar nu mai avem umbră, pentru că sunt mai multe moduri de a pune culorile astea. Da? Super tare. Hai să trecem la următoarea parte. Următoarea parte în care spunem ceva de genul ce fac sau ce pot face pentru tine. Ceva de genul, da? Ce pot face pentru tine, care sunt serviciile pe care eu le ofer, da? Pagină, prezentare sau landing page, așa se cheamă asta în română, nu știu cum se cheamă și nici nu vreau să știu, sincer. Toată lumea ar trebui să știe landing page. De aici selectăm iconița. Ați văzut, foarte simplu, dăm click pe iconiță și selectăm un file, de exemplu. Un file de genul ăsta. Da? Selectăm un file sau unul cu imagine, uite așa. Un file cu imagine, punem un landing page, da? Și observăm că e o culoare diferită față de ceea ce vreau eu. Intenționat am lăsat culorile astea un pic diferite aici,
ca să fim nevoiți să mergem, de exemplu, mai jos aici, să selectăm culoarea, da? Sau eu le-am salvate într-un astfel de PDF, cum vă recomand și vouă să vă faceți niște imagini în care să aveți aici codurile de culoare. Da? Vedem, avem 3 culori plus una pe care n-am mai folosit-o pentru acest curs. Special am făcut, nu le folosesc altundeva. Puteți, eventual, dacă vreți să le folosiți pe asta, să le folosiți, deși vă recomand să vă găsiți culorile voastre. Dar punem culoare principală asta, ați văzut foarte simplu, doar am dat un Ctrl-V aici și s-a pus. Da? La culoarea asta luăm culoarea de aici, site, aici scriem de prezentare. Da? Site de prezentare și vedem că deja se duce pe 2 rânduri. Asta înseamnă probabil că ar trebui să facem textul un pic mai mic. Dar dacă facem textul un pic mai mic, să spunem 1, 2, da. Și când merge așa să facem, dacă facem un pic mai mic, să spunem un 20, da, încape, dar nu mai e atât de uzual. Deci o să încercăm să reglăm din partea asta la întâi. Ori să le reglăm de aici pe 20, dar trebuie să schimbăm la toate. Și dacă dăm cu copiază și plasează stilul aici, o să vedeți că se schimbă și culoarea verde. Roșii, pardon. Deci nu vrem asta, vrem să ne ducem și pe asta să-l punem, dar parcă se vede prea mic dacă scriu site de prezentare numai cu 20. Așa că o să-l las așa. O să-l las așa, eu zic că e ok cu 25 și după aia vedem, ar trebui să reglez textul din partea stângă. Mă rog, bineînțeles că la lore ipsum asta e text de filler, da, să știți. La lore ipsum asta puteți pune ce texte vreți voi, absolut ce texte vreți voi. Și ar trebui să schimbăm culoarea, îi dăm copii de aici, vedeți? Și mergem, bineînțeles, prima dată să schimbăm, punem la website, punem computer, nu găsim, monitor, desktop, uite așa, desktop, da? Punem un desktop, de exemplu, și la culoare punem aceeași culoare. Iar putem face magazine online, da? Pentru că în următorul curs care este acum în precomandă, puteți precomanda cursul de cum să faci magazine online, simplu și rapid, tot așa. Puteți precomanda cursul dacă vreți, o să învățăm cum să facem și magazine online, tot în cadrul Academiei Techroom. Iar de aici lăsăm schiorul și punem un cart, de exemplu, un shopping cart din ăsta, da? La magazin. Și luăm, ia să vedem dacă îi dăm copiază și dacă îi dăm plasează stilul. N-a mers. Trebuie să copiem culoarea dintr-o parte în alta. Bum! 3 chestii mari și late frumoase. Aici ne prezentăm pe noi, ce pot face pentru tine. Dăm un scroll în jos și ajungem la contactează-ne. Aici Facebook, Instagram, Twitter, TikTok. Nu este logo pentru TikTok și se poate insera, dar nu o să vă arăt neapărat acum. Am ales logo-ul de Tumblr. O să vă punem YouTube, de exemplu. Ați văzut, foarte simplu. Haideți să dau X totuși. Foarte simplu, doar adaug element, dai click pe el, modifici și punem YouTube. Da? Și o să puneți pe ele link-urile dacă îi dați extinderi, de exemplu. Puteți să vă puneți link-ul de Facebook, puteți să vă puneți link-ul de Instagram. Ia să vedem dacă intrăm pe instagram.com/techroom.ro. Putem să luăm link-ul de Instagram. Eu sunt ăla și să-l punem aici, da? Așa putem face la toate. Și când dau click pe el, o să mă ducă pe Instagram. La adresa ta de e-mail, vedem, sunt cu 2 chestii ca să fie totul pe aceeași linie. Puteți să-l puneți ori unul sub altul. Aici puneți efectiv adresa ta de e-mail și numărul vostru de telefon ca să știe lumea cum să vă contacteze și faceți textul ăsta un pic mai mare. Vedem că e un alt tip text, de exemplu, îl facem așa, cu 2. Da? Ca să vadă omul totuși unde să ne contacteze, unde să ne sună. Dacă apeși pe contactează-mă, da? Vă arăt o șustă la link, putem pune tel 2.07222222. Toate astea. Și când cineva, dacă e pe telefonul mobil și apasă pe contactează-mă care trebuie să fie cu liniuță, nu cu plus, o să suni direct la telefon. Deci o să suni direct la telefon, ceea ce e mega blană exact și îmi dorim direct, apeși pe contactează-mă și ups, te sună. Super, duper, extra șmecher. Aici, bineînțeles că trebuie să modificăm pozele astea de background.
Da, nu știu, adică nu că nu știu, știu de fapt ce este cu poza asta de background, am lăsat-o exact așa ca să vedeți cum se modifică. Am luat culoarea de aici, frumos, și ne-am dus pe background, deci am dat click pe secțiunea asta de aici, ne ducem la stil, la fundal, a doua culoare o selectăm pe culoarea asta. Ba nu, pentru că a doua culoare e jos, asta e un gradient și atunci în loc de griu ăsta punem roșu ăsta. Iar la a doua culoare vrem să punem portocaliul ăsta. Vrem să punem portocaliul la a doua culoare și de acolo văd că e mai greu să luăm portocaliu, o să luăm portocaliu tot de aici. O să mergem și o să punem a doua culoare, să o facem portocaliu. Vedeți, foarte simplu, merge dintr-un roz într-un portocaliu și aici trebuie să ne întâlnim cu albastru nostru. Nu-mi place o leacă că înălțime, locația aș vrea să se ducă un pic mai sus, așa, gradientul, să fie mai pe la mijloc, deci am schimbat o leacă aici să nu se ducă chiar până la capăt, ci așa, un pic mai sus, mai un 60, nu? Să fie pe undeva pe unde e textul ăsta, cu ce putem face pentru tine. Și ca să schimbăm partea asta de jos, nu este la fundal, este la separatorul de forme. Nu fiți fraieriți că sus nu e nimic, avem aici partea de jos, iar observăm că jos avem separatorul ăsta. Separator de la care o să luăm culoarea de aici, ca să fie culoarea aceeași cu cea de jos și o să mergem pe secțiunea asta, la fundal, separator de forme, jos și o să-i dăm paste la culoarea asta, astfel încât să fie ou ăsta super șmecher. Vedem, putem pune înălțimea să fie mai înalt sau să fie mai flat, să nu fie chiar așa. Da, i-am dat 100 și aici parcă era vreo 230, ceva genul. Ceva de genul. Dăm frumos, bineînțeles, pe actualizează și cam asta e pagina. Am modificat o grămadă de chestii. Aici am modificat cu linkul pe care îl vreți. Voi modificați restul cum vreți voi. Aveți o pagină foarte mișto și funcțională în care pornește cu un subtitlu, vă puneți numele vostru, puneți aici ce texte vreți, vedeți proiectele sau produsele pe care voi le aveți. Am făcut sau am ajutat unul din cursanții Techroom, Academiei Techroom să-i fac un preview pentru un astfel de site cum ar arăta cu niște orgoniți. Silver, unul din fanii Techroom, face niște astfel de piramide. Sunt niște piramide din rășină super, super drăguții și l-am ajutat să-și facă și l-am ajutat să-și facă un site de genul ăsta în care să-și pună piramidele. El are piramidă mare, medie și mică și aici și-a pus pozele cu piramidele și spune piramidă mare, nu știu cum, are bla bla bla, 10 pe 10 cm, are bla bla bla, poți să calitățile XYZ, poți să alegi pietrele, super mișto. Și cineva aici, tot așa, ce pot face pentru tine loc piramidele în sine, că te ajută cu energia, că arată drăguț, că nu știu ce. Chestiile astea și, bineînțeles, aici ca să-l contactezi, ca să-ți facă și ție o piramidă de asta, da? Dacă vreți, contactați-l pe Silver, o să las în descriere handle-ul lui de Instagram sau ceva de genul. Dacă vreți voi piramide de astea, dar în curând o să-și facă site. Și după ce o să-și facă site, o să las în descriere titlul site-ului lui chiar. Deci titlul site-ului lui domeniu, practic, de unde puteți să cumpărați și voi piramide de astea, dar ca să vedeți că o astfel de pagină se poate folosi pentru altceva, nu neapărat pentru portofoliu. Da? Observăm că atât în partea de jos, cât și partea de sus, am rămas cu header-ul și cu footer-ul. Și acum haideți să vă arăt cum modificăm chestiile astea. Pentru că vrem culorile respective, o să iau de aici, de la stil, o să iau culoarea asta și o să facem titlul, header-ul o să-l facem culoarea asta, da? Mergem frumos înapoi, putem să mergem de aici, îi dăm înapoi, ieși la panou de control. Și pentru a edita header-ul, ieșim chiar la panou de control. Și pentru a edita header-ul, mergem pe pagina principală, de unde mergem pe personalizează. Da? Deci ați văzut, mai dau o dată, în cazul în care n-ați văzut.
Deci oricând puteți da rewind, asta e avantajul unui video. Deci pe partea de sus dăm pe personalizează. Da? Iar aici putem schimba mai multe chestii. Cum ar fi meniul. Meniul în care punem top bar. Să fie locurile unde se pune meniul. Da? Noi nici măcar nu avem meniu. O să facem meniu mai îndată. Da? Dar pentru prima pagină, în primul rând, am vrea să punem o pagină statică și anume pagina de portofoliu, ca să nu mai fie pagina asta cu ultimele postări, da? Asta vrem să fie pagina asta inițială. Publică! Woo! Și așa avem când intrăm direct pe linkul ăsta, o să ne ducă direct pe prima pagină, da? Iar apoi, top bar. Deci top bar este chestia asta deasupra, da? Deci unde scrie aici place your content here. Asta vrem să-i dăm disable, nici măcar nu mai avem nevoie de ea. Dacă nu aveți prea multe informații, nu puneți că nu are sens sincer. Bineînțeles, mergem înapoi, top bar nu avem nevoie. Header, în header. Stilul este minimal, înălțimea putem să o facem chiar mai mică. Aici puteți scrie tutoriale Techroom sau puteți scrie ce vreți voi și background color o să punem culoarea noastră preferată. Vedem că are și un bottom border color pentru că are și o mică mărginuță aici pe care o să o punem cu aceeași culoare și practic am făcut bara de sus să arate mult mai ok. În schimb am putea să facem și un logo. Așa că, haideți să vă arăt, dacă intrăm frumos aici și mergem pe logo MKR, da? O să las linkul ăsta în descriere, îl caut pe Google ca să mă asigur că ăsta e logomaker.com. Da. Aici ați putea spuneți logo-ul, de exemplu pentru acest exemplu. Aici, în loc de titlul ăsta cu tutoriale Techroom, ați putea să puneți logo-ul. Aici, de exemplu, în locul unde scrie tutoriale Techroom, ați putea să puneți logo-ul vostru, da? Dacă căutați Logo Maker pe Google, o să vă dea o grămadă de site-uri de unde vă puteți face logo-uri, da? De la Logo Maker, Graphics, sunt o grămadă, uite, Free Logo Design, Taylor Brands e chiar blană. E chiar blană. Taylor Brands va face o grămadă de chestii, dar nu o să le fac acum reclamă, dar puteți intra pe site-ul ăsta dacă vreți sau pe alt site să vă faceți un logo gratuit, super OK. Da, e foarte simplu, dar deja avem un logo pentru chestia asta. Pretty much, haideți să vă arăt cum să-l punem. Intrăm înapoi înapoi, nu de aici, intrăm înapoi. Și vedem că după ce am dat back, bineînțeles, aici frumos la header scrie logo, super mișto, dăm click pe logo, încărcăm un fișier, punem logo-ul ăsta de aici pe care noi deja îl avem și selectăm. Nu vreau să sar peste decupare, nu vreau să decupez imaginea. Vedem frumos că așa se vede și bineînțeles că avem nevoie de un max width. Pentru că nu vrem să fie editat logo, nu?
și atunci îl punem undeva la 125, ceva de genul. Și un max height nu ne mai contează, că ăsta oricum e mai lung decât așa, dar puteți pune și max height. La retina logo puteți pune același logo. Ar trebui teoretic unul care e twice the size, dar oricum ăsta e destul de mare pentru că nu l-am pus la dimensiunea minimă. Și în general aș vrea ca height-ul din moment ce e așa de mic să-mi fie undeva chiar să-mi fie la 75, nu? Hai, Doamne ajută. Așa. Publică să rămână acolo, da? În partea asta am putea să punem niște linkuri în meniu pe care o să le punem imediat, pentru că momentan nu avem pagini în meniu, dar o să punem îndată și meniul și dacă dăm scroll până jos aici vedem că mai avem footer-ul. Partea asta a site-ului se cheamă footer. Chestia asta care e un pic gri se cheamă footer widgets, care e asta, și partea asta de jos se cheamă footer bottom. Deci la footer widgets vrem să-i dăm disable, deși pe footer widgets, haideți să vă arăt un pic, dacă vreți, piese se cheamă aici, bine că piesele astea le-au pus, trebuie să-l activăm din nou. Piesele astea le-au pus. La piese puteți să vă puneți o grămadă de chestii, sunt patru zone, da? Cum ar fi feed-ul de pe Instagram, Facebook, Livebox, Flickr, Social Shares, chestii pe care de obicei le găsești în footer, știi? Chestii de genul ăsta, dacă vrei să știi, de acolo sunt. Iar noi o să dezactivăm pentru că momentan nu avem nevoie de așa ceva. Ci avem nevoie ca footer bottom, culoarea, bineînțeles, background color-ul să fie tot culoarea asta, ca să fie din același film, cum s-ar zice. Iar la text vrem copyright Ocean WP ăsta date, ca să fie data de asta ultima, și aici o să spunem făcut cu dragoste de techroom.ro. Da, am putea pune asta în niște ancore care facem așa, ahref egal așa, și aici punem /a și aici o să punem linkul de pe academia.techroom.ro. O să punem linkul ăsta cu HTTPS, de asta l-am pus aici. Vedeți, puteți precomanda sau comanda, de fapt, că nu o să mai fie în precomandă, că nu o să apere asta. Puteți comanda cursul de web development pentru începători, primești o grămadă de chestii pe care le poți vedea aici. Azi și numai azi, ultima dată, la prețul special de 97 de lei. Poate o să, da, pentru voi special, cei care vă uitați la video, dacă o să folosiți codul de reducere YouTube, da, m-am hotărât acum. Dacă folosiți codul de reducere YouTube, o să fie 97 de lei. Pentru ceilalți, pentru lansarea astăzi, o să fie 147 de lei. Sau ceva de genul. Și de mâine încolo o să fie 197 de lei. Până luna asta, practic, după care o să-l punem la prețul normal de 497 de lei, pentru că la câte ori și de informații vă dau eu aici, eu zic că merit măcar 100, 2, 3, 500 de lei. Cine știe, alții vând cursuri de o oră cu 70 de euro. So, who knows? După cum v-am spus, dacă contractați pe cineva să le faceți un site, un site o să coste cel puțin 5, 6, 800 de lei. Da? Pentru un începător, 500 de lei chiar un preț super ok. Nimeni n-ar trebui să facă site-uri cu mai puțin de 500 de lei. Deci, practic, ți-ai scos investiția din prima. Din prima. So, ahref, aici dăm frumos paste la linkul ăsta și nu vrem ca textul nostru să fie alb. Așa, da? Bun, publicăm și am cam terminat-o, da? Am dat X acolo frumos, uitați ce fain arată, bam! Avem aici, dacă dăm click pe link, ne duce din nou pe pagina principală. Uitați un pic ce animații, deci uitați ce animații. Ups, ce? Deci dacă dăm click pe link, ne duce, mamă, deci ce entrance animation, dă cineva scroll prin site-ul ăsta, e wow. Super blană pentru un începător.
să facă un astfel de site. Deci dacă vreți mai multe site-uri mai bland de genul ăsta, nu ezitați să cumpărați cursul Tech Room. Cam asta a fost pentru astăzi. O singură chestie mai avem de făcut, o singură chestiuță, și anume să punem în meniu. Mergem la aspect, la meniuri. Mamă, tricoul meu e aproape de aceeași culoare cu peretele. Iubesc albastru. Iubesc albastru. Da, iar la meniu va trebui să creăm un meniu. Punem principal. Punem un meniu principal și vrem să-l punem în main. Da? Creăm meniu frumos. Afișează locația în main menu, care este acolo sus. Și vrem să punem pagina de acasă. În primul rând vrem să punem pagina de acasă, să o adăugăm în meniu. Și vă mai arăt o șustă în care putem adăuga o legătură personalizată, în care să spunem contactează-mă, și aici, pardon, uite, nu, invers era, aici era contactează-mă și la URL punem tel2.072222. Bineînțeles că trebuie să îl adăugăm în meniu, da? Să-l vedem aici acasă și contactează-mă. Salvăm meniul frumos și avem aici super dandy și mișto acasă și contactează-mă. Vedeți că apăs pe contactează-mă, vrea direct să make a call. Deci funcționează doar că pe Chrome sau pe calculator în general nu avem conectat telefon, dar dacă cineva o să fie pe telefon, e super șmecher. Haideți să personalizăm ca să punem și culorile alea să fie albe. Culorile alea să fie albe. Avem la meniuri. Principal. Avem la header. Bineînțeles, mergem la menu, drop down link color. O să punem alb. Și le-am făcut albe deja. Totul e super ok. Sună, arată destul de bine. O să mai punem și la hover, o să-l punem roșu. Da, ceva genul. Ca să arate și mai bine chiar. Și ștergem. Cam asta e. Uitați ce pagină mișto am făcut. Uitați ce pagină mișto am făcut. Uitați ce pagină mișto. O pagină ca asta poți să faci tu chiar cu acest curs gratuit. Template-ul, linkul de download îl găsești în descriere, sau al șablonului, de fapt cum se numește în română. Linkul de download îl găsești în descriere. Pentru mai multe informații și mai multe site-uri pe care să le facem, cum ar fi ăsta de la Popasul Căprioarelor sau ăsta de la Salonul 2 Cat sau chiar și cel de la Artizan Cafe, vă aștept la cursul de web development pentru începători. Linkul este în bio. Dacă deja ești în curs, atunci bravo, ai făcut o alegere super bună, sunt sigur că o să faci bani vara asta. Poate nu mulți la început, dar sigur e mai bine decât să stai degeaba sau decât să muncești pe șantier sau ceva de genul. Totuși, înțeleg că unii dintre voi nu au bani. Iar pentru cei care nu au bani, urmăriți-vă pe Instagram, pentru că s-ar putea să am niște concursuri pentru voi. Înțeleg că ori nu aveți bani, ori nu aveți card. Dacă nu aveți card, vă rog, faceți rost de la ceva prieteni, părinți, I don't know. Dar pentru cei care chiar nu au bani și vor să învețe, pentru cei care chiar vor să învețe, vom avea un concurs special pentru ei, așa că nu uitați să dați follow pe Instagram și să stați conectați. Vedeți, pagina mea de Instagram este aici. Techroom, bam, cam asta este acum aici. Dar puteți oricând să intrați spre primul tutorial.techroom.ro, așa o să arate site-ul și atunci să vedeți, aveți aici toate linkurile pe care sunt, plus încă o surpriză. Mă rog, o semi-surpriză, mai mare surprize și mai multe surprize o să vedeți dacă mă urmăriți pe Instagram sau pe TikTok, pe Facebook nu am, sau pe YouTube, bineînțeles, așa că nu uitați să vă abonați la acest canal, pentru că urmează să mai fac niște videouri blane. Unul dintre ele sau următorii din ele, practic, va fi un episod din podcastul De Vorbă cu Programatori, în care voi vorbi cu un web developer, unul din prietenii mei care și el se ocupă cu web development și care face bani destul de frumoși din această meserie, ca să-i spun așa. Deci dacă vrei să afli mai multe despre el,
atunci nu uita să te abonezi la canal și să setezi, să apeși pe clopoțel pentru că o să fie mega plan în video ăla. Mai facem și review-uri tech, mai punem și astfel de cursuri interesante și alte ponturi poate. Cine știe ce o să fie pe viitor, cred că o să mai fac un video din ăsta cum să faci bani dacă ești copil, pentru că mai ales acum ediția de vară văd că aveți nevoie, dar sigur ăsta o să fie unul din modurile prin care să faci bani. Chiar dacă ești copil, chiar dacă ești copil. Până data viitoare, eu am fost Cosmo. Nu uitați să dați un mare, mare like dacă v-a plăcut acest video. Nu uitați să dați un mare, mare like, cum eu era să uit să spun să dați like, dar dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să dați un mare, mare like. Până la urmă este un content gratuit pe internet din care cred că ați învățat o grămadă de chestii și dacă ați învățat o grămadă de chestii, atunci abonați-vă la canal pentru că, după cum spuneam, o să mai apară videouri de genul și din domeniu. Și până data viitoare, eu am fost Cosmo. Peace and happy gaming!